Ansamblul Mitropoliei vechi a țării românești din Târgoviște a fost un ansamblu măreț. Și noi, la baza conștiinței noastre de restauratori la vremea respectivă, era reconstituirea în măsura posibilului a acestei măreții a ansamblului, care este descrisă și notată și în primul rând de Paul de Alep, așa, un călător sirian care a venit aici la mijlocul veacului al XVII-lea și această intenție și entuziasmul nostru ne-a fost alimentat de descoperirile arheologice, care au fost foarte bogate și neașteptat de diverse. Dar, cum socoteala de acasă ne potrivește cu aia din târg, una am pornit să facem și alta a ieșit. Îmi pare rău că s-a ajuns la această situație și că acum să fac niște ruine prefabricate aici, cosmetizate și lustruite. Dar, mă rog, e duhul timpului. De conducerea de atunci a județului. Și s-au făcut cercetările arheologice necesare și cercetările de arhitectură și s-a procedat la întocmirea unui proiect de restaurare în stare de ruină a ceea ce se descoperise prin cercetare arheologică în anii atunci, precum și de valorificarea cercetării mai vechi care se făcuse în jurul bisericii, când s-au descoperit infrastructurile sau infrastructura făcută de Leconte Dinui la fundațiile bisericii actuale. Da. Evident că intențiile au fost lăudabile și realizarea a fost lăudabilă până când a început să intre într-un proces de degradare și până când lumea nu i-a mai dat atenție. Atunci a fost o stare de efervescență științifico-tehnico, așa, administrativă. Conducerea de atunci a județului a participat cu toate forțele la această lucrare, ceea ce este foarte lăudabil și n-a precupețit nimic. Și s-a realizat, nu s-a reușit atunci să execute fântânile după esplanadă, după axa principală, care este în stânga noastră, pentru că a trecut timpul și a scăzut entuziasmul. Și ele s-au realizat mult mai târziu și mai prost, adică după alte viziuni. Era un parc arheologic, istorico-arhitectural-arheologic, da? Și el, într-o oarecare măsură, și-a îndeplinit scopul, deoarece de nenumărate ori vedeam aici elevi care, după ce ieșeau de la școală, veneau și petreceau o jumătate de oră, o oră aici, stând pe ruine, stând pe ziduri, discutând, nu știu ce. Treabă care le era folositoare lor, dar nu știu cât le-a rămas și după aceea, pentru că era, după socotința mea, o metodă, un mijloc inconștient de apropiere și de însușire a unor adevăruri istorico-arhitecturalo-arheologice pe nebăgate de seamă. Ei veneau aici nu cu scopuri științifice, ci cu scopuri de relaxare după orele de școală. Dar în secret peisajul arheologic acționa asupra lor, evident. Da. Care au fost metodele de restaurare, conservare pe care le-ați aplicat atunci, în anii 80? Păi atunci era în floare metoda
o metodă dragă arhitecților restauratori a restaurării în stare de ruină, care dădea niște peisaje arhitecturale, istorice, animate și vibrate și interesante. Nu putem să spunem că nu erau interesante. Ba încă atunci când am făcut dincolo la Stelea și decapam și descopeream construcțiile care sunt acolo, biserica, acum năpădită de iedere și cu turnul ei, tocmai a venit la hotelul Valahia, a oprit un autocar de englezi și când s-au dat jos din autocar s-au apucat să fotografieze ruinele care erau pline de pământ, așa cum că erau atunci să descoperi. Nu i-a interesat nimic din blocurile cu care se fălea administrația județului, i-a interesat numai aceste ruine. Da. Dar cu timpul entuziasmul inițial a pălit și s-a ajuns la ce s-a ajuns în ultima vreme. Acum noi am făcut acum câțiva ani un proiect la inițiativa, da, sau la care, mă rog, o contribuție importantă pentru crearea spiritului necesar a avut-o și în al preasfințitul Părinte Arhiepiscop și Mitropolit Nifon, și la care primăria s-a raliat și cu chiu cu vai am făcut acel proiect, dar care a rămas în stare de proiect, deoarece primăria a zis că nu are bani să investească în această lucrare și că va pune pe fonduri europene, va iniția pe fonduri europene un proiect, nu știu dacă a inițiat sau nu, n-am nicio știre. În orice caz, el a rămas în stadiul în care a fost acum 3 sau 4 ani când am terminat. Parafrazând pe regretatul profesor Mihai Berza, care zicea odată, apropo de faza Mircea cel Bătrân de la Curtea Domnească, de lucrurile lui Mircea cel Bătrân trebuie să ne apropiem cu sfială, spun și despre asta. De lucrurile astea trebuie să ne apropiem cu sfială. Aici au fost aplicate și concretizate viziuni și concepții și talente și cunoștințe de arhitectură și dar și nu numai de arhitectură, da? Și din care, iată, astăzi nu avem decât această biserică, care nici ea nu este. Este o găselniță a arhitectului Andrei Leocon din Ui, da? Care a făcut ce a crezut el și care seamănă numai într-o mică măsură cu ce a fost. Nu că mi-aș face o mea culpa, dar eu sunt vinovat pentru tot ce se petrece astăzi aici. Pentru că dacă lăsam acele ruine dezgropate, le îngropam la loc, le înregistram, le făceam, le datam, le identificam, le cercetam și le studiam, pe urmă puneam pământ și iarbă pe ele. Acum situația era, nu mai avea nimeni prilejul să mai vie cu excavatoare și să facă dealuri de pământ împrejurul bisericii și nici să se strice din fazele istorice ale ansamblului. Este rădăcina ansamblului Mitropolit, care este, e aievea. Noi am potențat puțin pentru ca să sporim atracția, sau, mă rog, vizibilitatea. Da, și, cum să spun, această, hai să zic, atracția turistică. Da. Nu ca pe vorbă, ele apar pe lista monumentelor istorice, absolut toate aceste obiective pe care le vedem aici. Păi, dar ești normal, pentru că ele sunt. Ele sunt și sunt toată aripa de nord, este acolo institutul. Bine că n-am scos-o și pe aia, că n-am avut timp să scot și pe aia la suprafață, că pățea că așa stă de aici.
Acolo noi am decapat o stradă de pământ destul de substanțial și am scos la iveală complexul Porții și aici nu erau rase complet. Au fost niște baze, nu? Și care se văd în fotografiile de la sfârșitul veacului al XIX-lea. În materie de restaurări, de monumente istorice, sfatul cel mai important este să nu se cunoască la monumentul respectiv că ai trecut tu pe acolo. Adică amprenta ta acolo să nu se bage de seamă. Monumentul să arate după ce ai plecat tu de acolo cum a arătat inițial. Sau, mă rog, în etapa care se numește etapa optimă.